Bună seara tuturor! Numele meu este Constantin Valentina și bun găsit în cea de-a doua zi a săptămânii noastre de îndrumare cu tema Tremuratul la nivelul membrelor superioare și inferioare. În această seară avem un invitat fizioterapeut, dar mai multe detalii ne va spune dumnealui când îl voi introduce. Vă reamintesc tuturor că în această lună avem disponibil un protocol gândit pentru această dificultate motorie. O să las în comentarii link-ul către completarea formularului pentru a putea beneficia de protocolul Dăruim Renaștere. Eu nu cred că mai am prea multe de spus. Îi voi da cuvântul domnului Aprofirei Vasile. Îl invităm alături de noi. Aveți cuvântul. Bună seara și bine v-am găsit. Da, sunt onorat să fac parte din acest meeting. O să încerc să fiu și eu destul de scurt și de succint, să nu intru în foarte multe detalii medicale, în schimb să fiu destul de explicit pe ceea ce vreau să spun. Am văzut puțin un recorder de la prima sesiune, s-a vorbit despre acest tremur, da, și problemele care le dă. Am să fac o mică, să zic așa, completare. În general sunt două tipuri de tremur și este bine de ținut în minte, dar tremurul de repaus și tremurul de acțiune. Este foarte important de separat cele două tipuri de tremur, pentru că unul intră în partea de tremur esențial, pe când celălalt intră pe partea de diagnosticare, adică acel tremur de repaus este și cel mai problematic și din punct de vedere recuperator. Ca și categorii, da, când intrăm pe tremurul esențial, da, noi avem acel tremur pe fond de oboseală, o să-l mai discutăm și în timpul prezentării. Cauza ar fi din spectru ereditar, dar încă nedemonstrat, adică cercetările încă se fac în încercarea de a găsi și o soluție medicală. Din păcate știm că stresul, da, un alt factor, da, și activitatea fizică intensă poate să declanșeze genul ăsta de tremur pe care noi îl numim esențial. Este și cel mai întâlnit tremur, dar nu e nici acesta de neglijat. Din punct de vedere recuperator, mai avem acel tremur, da, îl spunem noi distonic, o problemă din spectrul neuromuscular, atenție, neuromuscular, și o să tot insist pe neuromuscular, pentru că toate pleacă de la sistemul nervos central, vom mai discuta pe parcurs. Avem tremurul de patologie parkinsoniană, în special datorat acelei secreții scăzute de dopamină, acei neurotransmițători foarte importanți care reușesc, da, să facă transmiterea sinaptică dinspre creier înspre efector, efectorul în cazul nostru fiind mușchii. Mai avem ca și patologie, da, și am văzut că s-a discutat puțin și în ședința trecută, acel tremur cerebelos, patologic de fiecare dată, dat în general de traumatisme, probleme din spectru benign și malign, adică tot felul de tumori care se pot întâlni la nivel, în special cerebelos, dar nu numai, da, cerebelos, la nivelul creierului mic, n-aș vrea să folosesc termen medical, da? Avem emisferele cerebrale, creierul mare și creierul mic, da, care mai numim noi și cerebel. Creierul mic, da, când avem o tumoare spre creierul mic, care se ocupă de partea asta de echilibru și coordonare, da, creierul mic se ocupă de echilibru și coordonare, poate să ne dea genul ăsta de probleme. Mai avem ca patologie și această boală destul de frecvent întâlnită mai nou, scleroza multiplă, are și această legătură cu stresul și vom discuta puțin despre stres, chiar am lăsat la final, pentru că de fapt vom face și legătura dintre tratamentul medicamentos, tratamentul medical și tratamentul holistic, da, pe care îl promovați și vă felicit pentru genul ăsta de inițiativă. Mai avem și acele paralizii cerebrale, da, foarte întâlnite în cabinetul meu, AVC-urile, da, din nou sursă stresul și sedentarismul. Și de nou o să las pe finalul prezentării să vorbim mai mult despre acel stres. Mai avem și tremurul ăla care, da, pare fiziologic, dar nu e, da, îl numim noi tremur fiziologic.
de foarte multe ori reacții la plăcerile noastre. Alcool, tutun, cafea, da, toată lumea spune că, wow, ca o cafea e bună, că are, da, o grămadă de chestii bune prin ea, în special, da, că ne dă nouă o energizare. Nu dă cafea o energizare, dar deja creierul nostru este prăjit datorită stresului cotidian. O accept și eu așa de complezență într-un cadru să servesc o cafea, dar în rest sfatul meu prietenesc ca și fizioterapeut e să o evităm pe cât se poate, mai ales că eu nu mai prea am încredere în calitatea ei, dacă nu vreau să fac acum vreo antireclamă cafele, nu mai am încredere în calitatea ei și așa că ar trebui să ne ținem puțin mai departe, deci nu sunt adeptul consumului de cafea decât ocazional de o complezență și o întâlnire. Medicamentele, din păcate, mai ales din spectru psihic, ne dau genul ăsta de un tremur fiziologic, îl numim noi. E bine să ne ținem departe de genul ăsta de medicamente, sunt o grămadă de alte soluții mult mai eficiente. Asta nu înseamnă că în anumite situații nu trebuie să ajungem și la medicul, da, de psihiatrie și poate să mai corectăm câte ceva pe acolo, dar doar de scurt moment, tocmai pentru că dau o dependență destul de mare și în momentul în care ne lăsăm să te ații tremur. Și o să discutăm în continuare despre efectele de fapt acestui tremur, că ok, și dacă l-am, care e problema. Ar mai fi, și din nou nu cred că s-a notat pe sesiunea trecută, atenție mare la deshidratare și la dezechilibru electrolitic. Da? Special mi-am pus și eu un pahar de apă în față, da? Trebuie avut grijă să aducem un aport de minerale, pentru că în momentul în care nu avem, da, țesuturile noastre reacționează și unul dintre reacții este acest, da, tremurat a extremităților, da, și la nivelul gâtului, și la nivelul vocii, și la nivelul, da, degetelor, și la nivelul membrelor inferioare. Am senzația că nu mă mai țin și îmi tremură, da, ca vărguțele, inclusiv picioarele. Deci o bună hidratare și o bună mineralizare ca să-mi asigure electrolitul necesar. În cazul diabeticilor sau cei care se știu, da, cu probleme din spectru diabetic, atenție mare și la acel tremur tot funcțional și fiziologic, îl numim noi, dar din hipoglicemie trebuie avut grijă mare și la el. Vă spun din experiență și le spun mereu studenților mei, atenție, diabeticul niciodată nu moare de la hiperglicemie, ci moare de la hipoglicemie. Tocmai că așa se mai și numește sfârșitul lor, moartea pe WC. Sună puțin ciudat că vorbesc despre treaba asta. De ce? Pentru că atunci de fapt nu au bombonelele cu ei și acolo își găsesc din păcate foarte mult sfârșitul. Deci atenție mare la această hipoglicemie. Ar mai fi denotat aici tot la fiziologic și hipertiroidismul, atenție mare, este, da, din nou un dezechilibru tot pe funcție de stres, da, avem de a face cu un dezechilibru hormonal. Din nou, acum cât cunosc și tratamentele acestea holistice fac minuni, inclusiv în tratamentele acestea hormonale și cred că sunteți mai în măsură să discutați despre lucrul acesta. Eu atâta pot să spun, este important, eu și numesc sistemul hormonal guvernul corpului. Creierul este președintele la care dă mâna cu toată lumea, tocmai ce ziceam de sinapse, pe când, da, tot ce înseamnă managementul corpului nostru se face prin sistemul hormonal și, din păcate, foarte multă lume, da, îl neglijează și când vorbim de degradarea lui, vorbim întotdeauna de stres, da, care îmi dă aceste dezechilibre hormonale. Bun, am făcut o paranteză la început și v-am zis că o să vorbim puțin de oboseală. Foarte mulți zic, dar îmi tremură mâinile, da, o să încerc să vorbesc așa mai plastic, da? Îmi tremură mâinile și picioarele și sunt obosiți, simt mușchii că sunt obosiți. Să țineți minte de la mine că mușchii nu obosesc, da? Și pe studii, da, studiile efectuate, în momentul în care un mușchi hipotetic, noi zicem că a obosit, dacă îl punem pe un electrostimulator, da? Adică tăiem cum ar veni conectica dintre sistemul nervos central și mușchi și îl punem pe electroterapie, mușchiul începe să funcționeze și cu un tonus destul de bun. Deci, de fapt, nu putem vorbi de oboseală musculară, ci întotdeauna când vorbim de oboseală, vorbim de oboseală neurologică. Să știți că oboseala nu se realizează la nivelul mușchiului, ci se realizează la nivel
neuronal și vă rog să țineți minte toate treburile astea. Și de ce insist pe partea asta că oboseala apare la nivel neuronal? Pentru că, de fapt, la sistemul neuronal, tocmai ce discutam despre acele sinapse, legături dintre neuroni, am nevoie de ce? De neurotransmițători, da? Sunt mai mulți neurotransmițători, da? În special am vorbit de dopamină în cazul Parkinsonului, dacă am o hiposecreție de dopamină, dar mai avem adrenalina, serotonina, da, îmi scapă vreuna, acetilcolina, da, să nu uit, da, sunt acei neurotransmițători. În momentul în care corpul meu, da, își epuizează, da, cantitatea de neurotransmițători, mie mi-apare de fapt acea fatigitate, o mai numim noi medical, sau oboseală. În momentul în care mi-apare oboseala, e clar că începe să-mi apară, da, și tremurul extremităților și acea neputință în mușchi. Bun, spuneam că ok, și dacă îmi tremură, ce contează dacă îmi tremură, că până la urmă dacă nu mă observă nimeni și pe mine nu prea mă încurcă, care ar fi problema? Când vorbim de tremurul esențial și nu vorbim de o patologie, netratarea și nerezolvarea cauzei care mi-a adus la tremurul esențial îmi va da în timp probleme din spectru, activităților zilnice cotidiene. Adică ne va fi din ce în ce mai greu să realizăm, nu știu, gătitul mesei. Va fi din ce în ce mai greu să reușim să bem un pahar cu apă. Va fi din ce în ce mai greu, să scriem. Chiar și vorbitul, o să îmi tremure vocea, poate să-mi influențeze inclusiv vocea, plus îmbrăcatul, dezbrăcatul, activități cotidiene care contează foarte mult și nu sunt de neglijat. Știm că poate noi fiind sănătoși, cei care suntem prezenți la acest meeting, nu prea luăm în calcul genul ăsta de probleme, dar în momentul în care te întâmpini genul ăsta de situație, e îngrozitor, adică neputința și dependența de altcineva ca să poți să mănânci, să poți să te îmbraci, să-ți faci o toaletă, să te machezi, sunt cred că și mai multe doamne, să te machezi este destul de problematic și poate să-ți modifice viața într-un sens destul de negativ. Ca un rezumat, vă rog foarte mult să țineți minte diferența asta dintre acel tremur care este în activitate și acel tremur care este în repaus, care îmi duce de foarte multe ori, mă duce cu gândul înspre o patologie și trebuie să avem grijă la el. Cum evaluăm noi în cabinetele de specialitate, cum evaluăm noi acest tremur? În primul rând facem acea testare a forței musculare, să vedem dacă pacientul mai are forță musculară, observăm, posturăm, să vedem dacă reușește să țină posturile corecte, facem niște teste specifice și cel mai banal este testul, o să încerc să-l arăt, testul, indice-nas, de preferabil cu ochii închiși, să vedem dacă ne iese și dacă nu, cumva am tremură și dacă nu mi se duce cumva, înspre altă direcție. Mai folosim un desen tip spirală sau să-l pun să scrie chiar un text, și să vedem dacă nu cumva îi tremură mâna sau extremitatea sau poate chiar vocea în momentul în care el vorbește cu mine. Mai avem reflexele specifice, de tendon, lovim, fiecare extremitate, a unui mușchi se numește tendon, lovim capetele și obținem acele reflexe și să vedem dacă sunt abolite sau exacerbate, adică ori sunt prea vii, ori nu sunt și atunci îmi indică din nou o patologie. Dacă aceste teste îmi dau rău la pacientul meu și mie se incoordonare, lipsă de forță musculară, incoordonare, posturi rigide, mă trimite de data asta înspre patologie și atunci de foarte multe ori recomand și o evaluare din punct de vedere neurologic, de foarte multe ori chiar cu trimitere către electromiogramă, este un control specific al mușchiului, și chiar un control RMN, să vedem dacă la nivelul sistemului nervos central nu îmi apare un spectru de patologie. Dar să zicem că alea ar fi cazurile mai speciale. Foarte mulți vin cu acest tremur, să zicem așa, esențial, în care, oboseala, stresul, supra-solicitarea zilelor cotidiene de muncă și, familie,
pun cuvântul asupra. Dacă puteți deschide microfonul, cred că din greșeală cineva a închis. Ok, mă aud acum? Da, din Da, greșeală. da, nu-i nicio problemă, da? Dacă reiau, a fost ceva care a scăpat, da? Spuneam ca și recomandări, da, facem partea asta de imagistică, RMN, electromiograma, da, foarte importantă de făcut în cazul patologiilor din spectru, da, neurologic, neuromuscular, am mai specificat neuromuscular. Tratamente, spuneam că nu mă bag peste alte specialități. Neurologul își vede de treaba lui, fizioterapeutul își vede de treaba lui. Ei ce fac? Dau medicamente, ne ajută de foarte multe ori în genul ăsta de patologii, în special beta-blocante, care pur și simplu îmi blochează, da, neurotransmițătorul care îmi dă acea excitație, da, motrică spre extremitate. Noi, fizioterapeuții, folosim toată partea de aparatură fizicală, da, ca și tehnici kinetoterapie, acele exerciții ghidate pe coordonare, relaxare, ceva se întâmplă, nu știu, mă mai auziți? Mă mai auziți? Regulă, da. A apărut ceva pe ecran. Folosim acea kinetoterapie cu exerciții de coordonare, foarte multă coordonare și stabilitate, în care chiar punem pe extremități, punem anumite greutăți ca să poată să facă mișcarea corectă și blocând, de fapt, acea neuroexcitație spre extremitate. Și clar, ce ar mai fi ca tratamentul holistic despre care nu voi discuta eu, ci doar îl recomand. Nu o zic de data asta ca o reclamă gratuită, folosim în casă, da, genul ăsta de produse. Recunosc că nu m-am ocupat eu, cea mea soție să achiziționeze, nu mă întrebați nici de unde, nu întreb niciodată de unde achiziționează da, și ce achiziționează, dar până acum m-a surprins mereu pozitiv cu achizițiile ei, așa că vă voi lăsa în continuare să se ocupe ea de tot ce înseamnă achiziții. Bun. Un final, așa, să zicem, mai grandios pentru speech-ul meu. De data asta intră fizioterapeutul din mine. Vorbim de stres, s-a tot pomenit stres, că stresul declanșează stresul, de acolo sistemul hormonal e dereglat pe fond de stres, stremul apare, bolile neurologice apar pe fond de stres, bolile cardiovasculare apar pe fond de stres. De fapt, când vorbim de stres, vorbim de boala secolului și nu e vreo exagerare, chiar este boala secolului. Trăim într-o alertă, trăim într-o nesiguranță a zilei de mâine, cu tot că avem siguranța zilei de mâine, dar competiția dintre noi ne trimite într-o nesiguranță, da? Pentru că trebuie să concurăm, să intrăm într-un sistem capitalist în care, cu adevărat, fiecare trebuie să dea cât mai mult înspre înainte și asta implică, da, o cantitate foarte mare de stres. Bun. Ce spune fizioterapeutul și nu o spune doar fizioterapeutul, și o spune și medicina și o spun și cercetările. În momentul în care am, de fapt, stres, am foarte multă adrenalină. De ce? Pentru că stresul a fost conceput, da, să lupți sau să fugi. Deci ai doar două variante. De luptat, nu cred că este o soluție, da? Da, nu ne ducem acasă, nu ne certăm cu soții, soțiile, dar nu ne certăm copiii, nu ne apucăm să ne batem pe stradă, nu este o soluție indicată. Dar știm că trebuie să lupți sau să fugi, că ai două variante. Deci, de fapt, din punct de vedere medical, singura șansă reală de a scoate adrenalina din corp este efectuarea mișcării și ieșirea din sedentarism. Este singura care îmi elimină, de fapt, acel surplus și de neurotransmițător, dar în special adrenalina, acei hormoni ai stresului. Recomandarea mea este, pentru a evita complicațiile acestui tremur, de a evita poate chiar formarea acestui tremur, este de a face acea mișcare, cum îmi place să zic, în regim de relaxare. Nu, vai, mă duc la sală și ăla e un stres, că și acolo fac sală. Vai, trebuie să mă duc acasă, alerg 2 km. Vai, mă duc, iese și prietena mea și așa mai departe. Nu, mă duc că sunt plinuță și trebuie să slăbesc. Nu. Trebuie să mă duc și să merg, să alerg sau să not, să mă simt
bine, da? Avem nevoie, da? De dorința asta de a ne simți de a fi. Una dintre soluțiile, da? Cele mai bune este să vedem, da? De fapt, zilnică, nu exagerată, câteva minute. Vom zic acum un studiu recent pe care l-am primit. Știți, Alzheimer, la uitării, ce au descoperit americanii, că, de fapt, ca să nu apară boala, este de ajuns să te miști, adică să mergi 15 minute pe zi, ca să reușești să consumi acea proteină care mi atacă, de fapt, teaca de mielină. Deci gândiți-vă câți alzheimerieni avem și gândiți-vă cam câți oameni nu merg 15 minute pe zi. Și din ce în ce sedentarismul spune cuvântul. Cam atât aici am vrut eu să vă prezint. Sper să fi fost destul de succint și la obiect. Sunt dispus până la 1:21. Sunt dispus întrebărilor, discuțiilor libere și cu orice o să fiu de folos, voi fi aici. Vă mulțumim tare mult. Din punct de vedere al stresului, eu aș avea o întrebare ca organizator. Vă rog, chiar Din vă punct rog. de vedere al stresului, da, dar cauza emoțională care este corelată la mișcările motorii, care este importanța în toată ecuația aceasta? Emoția. Emoțiile în general. Da, nu cred că există. Trebuie să ne gândim ce este emoția. Da? Prima dată trebuie să mergem la definiția emoției. Sunt și pasionat de partea de psihologie. Emoția este tot o teamă. Este o teamă de nesucces. Da? Întotdeauna. Da? Asta înseamnă emoții. Atenție, inclusiv în dragoste. Da? M-am îndrăgostit, da? Este și aia o emoție. Da? Dar posibil ca persoana de lângă mine să mă refuze. Noi așa gândim. E clar că va apare emoția pentru că am o nesiguranță în gestul meu, în dorința mea, în ceea ce vreau să promovez, da, ca situație. E clar că emoția respectivă îmi va da din nou o secreție destul de mare de hormon de stres. E clar, cum putem să o combatem, dar ar mai fi, apropo, o tehnică, da, destul de simplă pentru cei care, bine, ok, și dacă eu intru acum într-o prezentare și, aoleu, sunt emoționat, tremur tot, da, n-am experiență, apropo, e normal, când nu ai experiență, când este ceva la început, să existe aceste emoții. Emoția este creatoare, eu înțeleg pe fiecare. Eu am emoții, apropo de fiecare dată, când țin câte o prezentare sau când eu știu, vorbesc în public, o să mă mai obișnuiesc și eu, poate cu timpul, dar încă am această emoție. E clar că mulți o să zică, păi bine, și eu ce pot să fac acum că am emoția respectivă, am început să tremur tot, cum o combat? Că știți, mi-ați recomandat să mă duc să fac mișcare, dar unde să mă mai duc? Că sunt în fața unui telefon, cazul meu, da, să alerg, să sar, să țip, da? Nu mai pot, dar ce variantă am? Varianta este, da, una simpluță, da, din punct de vedere fizioterapeutic, este să facem aceste exerciții de respirație, da, pentru că actul respirator, vă rog din nou să țineți minte, este un act motric și este un act motric voit. Nu este cum crede lumea, este un act reflex. Dom'le, că eu respir, dacă nu respir, cum răspășin? Nu, este un act motric voit, da? Este un act motric pe care noi îl controlăm. Deci, cea mai bună soluție, da, când suntem emotivi, deci când avem o emoție, e să tragem puternic aer în piept, da, să dilat, să-mi pun toți mușchii toracelui în acțiune, chiar să fac de mai multe ori și apoi să mă arunc, da, în activitatea sau în dorința pe care vreau să mi-o îndeplinesc. E clar, sunt o grămadă de alte tehnici, da, aici clar am văzut, chiar am ascultat prezentarea de ieri, am văzut că v-ați dat pe mâini și foarte bine, da, apropo, frecatul mâinilor, da, eu am analizat doar actul motric, da, fiecare cu bucata lui, da, am analizat actul motric de frecarea mâinilor, da, care poate să fie și gestual, dar să știți că este un gest real și de destresare și de calmare a emoțiilor. De aia foarte mult o facem reflex, când, aoleu, suntem panicați, aoleu, ce fac, da, începem să ne frecăm mâinile.
în cazul da, de față a spus și acel ulei, da, și sunt sigur că în momentul în care da, corpul mi-a preluat de fapt din soluție, din aromă, da, când substanțele au început, da, îmi spunea un mare profesor de-a meu, îl pomenesc, domnul doctor Mungiu, da, Dumnezeu să le de la Iași, îmi spunea în felul următor: apropierea de natură și natural va însemna sănătate, depărtarea de natură și natural va însemna boală. Atât timp cât noi ne vom apropia și vom fi lângă natură și natural, va însemna de fapt vindecare. Și de aia mi-a plăcut foarte mult, da, acea tehnică în care ne-am dat frumos cu ulei și hai să dăm drum, că eram puțin emoționat și ne-am relaxat. Vă felicit pentru prezentare oricum. Da, foarte bine. Vă rog, dacă am fost lămurit, dacă nu, să încerc să mai dezvolt. Foarte, foarte mulțumesc tare mult. Vreau să mă uit un pic să văd dacă sunt întrebări. Cine dorește să adreseze întrebări, puteți să vă deschideți microfoanele. Vă rog, e păcat și din orice se aude un pic gâjuit așa, probabil aveți un microfon, ceva? Nu am, să știți, nu înțeleg care este problema aia, să încercăm acum să te microfonul puțin mai... Sunt pe telefon, să știți, și poate asta ar fi una dintre probleme, să facă microfonii. Oricum vă îndemnăm, cine are întrebări, când se... Cred că semnalul e problemă, scrie cineva în chatul nostru aici. Oricum, repet, cine are întrebări pentru domnul Vasile, vă rog, deschideți microfoanele, că dacă aveți o întrebare, cu drag. De aceea suntem astăzi aici. Fără emoție. Fără emoție, da. Fără emoție. Curaj. Da. Fără emoție, că nu trebuie să avem emoții, dar, repet, am spus și la început, din orice domeniu, dacă medical, dacă pot să fie de folos, voi răspunde, da? Nu neapărat poate de temă, dar și de temă sunt multe de discutat. Da? Țineți minte, sunt anti-alcool, sunt anti-cafea, sunt anti-Coca-Cola, anti-energizante. Vă pot vorbi o timp întreagă despre efectele negative ale lor, da? Credeți-mă pe cuvânt că nu mai avem nevoie de susținere, de altceva care să-mi dea energie. Suntem plini de energie. Ne prăjim creierul de la energie. Credeți-mă pe cuvânt. Cu siguranță și noi în această grupă tocmai acest lucru promovăm, deschiderea, cunoașterea și abordarea holistică de a privi corpul așa cum este și în natura sa, trup, minte și suflet, nu doar din prisma fizică, cum o face de altfel multă lume. Niciodată nu se poate trata doar corpul. Da? Corpul este mașinăria, da, sufletului nostru. Da? Nu se poate trata unilateral. Dacă nu tratezi dual, da? Vorbele din poporul român, peștele de la cap în pute, nu se referă numai de la nivel de cortex, da, ce spunem noi din punct de vedere medical. El este conectorul către conștiința noastră. Da? Deci trebuie să avem mare, mare grijă, da, la cum tratăm și partea asta spirituală și partea emoțională. Apropo, dacă tot am discutat. Monica, te rog să adresezi întrebarea. Deschideți microfonul. Monica, cred că a ridicat mânuța, care avea o întrebare. Vă rog. Numai o clipă. Scrie în chat dacă nu ai curajul să vorbești. Corect, în chat e o soluție. Poate aveți cazuri în familie, apropo, da, și știți ce e de făcut, nu reușiți să identificați, da, anumite probleme. Din nou sunt aici să ajut, da, am intrat cu mare plăcere. Da, Oare mă auziți acum? Acum eu te vă auzim, aud Monica. foarte bine.
Super, bună seara! Bună seara! Am vrut să scriu în chat, dar cred că e mai ok dacă vă vorbesc, că întrebarea e un pic mai lungă. Nu contează, La mine vă rog. este în familie tatăl meu cu problema asta motorie și ce am observat de ceva vreme încoace, doarme foarte mult. Poate să fie și asta o cauză de oboseală asta neuronală, cum ați spus dumneavoastră, să cauzeze și somnolență? Da, păi gândește-o propriu-zis, adică nu intru pe partea medicală. Gândește că el se mișcă în continuu. E ca și cum ți-aș da o greutate în mână și te-aș pune să faci exerciții ore întregi, da? Doar să flexezi brațul, da? Doar ți-aș da o greutate în mână și te-aș pune să faci această mișcare repetitivă ore întregi. Cantitatea de oboseală pe care o simte sistemul nervos este extraordinară și această stare de somnolență. Acum să știi că foarte multe din medicamente care posibil să fi fost recomandate să ducă la genul ăsta de stare de somnolență. Da? Beta-blocantele în general duc la această stare de somnolență. Nu știu exact ce tratament ia tatăl tău, dar dacă chiar are problema asta, trebuie văzut cât efort trebuie recomandat pentru el și cel mai important, scos de sub sursa de stres. Și aici, clar, tratamentele holistice ne ajută extraordinar de mult. Holistic se tratează și tratăm cu copaiba, așa, și pe mâini, masaj pe mâini și internia copaiba. Dar, sinceră să fiu, nu s-a văzut o ameliorare și mă gândesc ce poate să împiedice. El fiind în pensie, fiind pensionar, nu are un serviciu sau să zic are un stres continuu. Atenție puțin. Când vorbim de partea mi-ai dat un detaliu, când vorbim de partea de masaj, atenție, sursa principală sau cum îl mai numim noi, sursa neurovegetativă, da, musculară, nu este la nivelul extremităților, ci este la nivelul, noi nu facem masajul ipotetic în situația dată, noi nu facem masajul extremităților, noi facem masajul în mod special al mușchiului romboid sau al mușchiului trapez. E acel mușchi de pe spate, de fapt. Deci el trebuie să se inhibe, pentru că toată adrenalina lui acolo stă pe zona de spate. Da? Pisica când este atacată de un cățel, se ridică pe spate, oricare animal se înfoaie. Asta simte, din păcate, și altădată, scuze comparația, da? Dar sursa de adrenalină, sursa de tensiune musculară este întotdeauna paravertebrală, în special paravertebrală înalt, până în zona occipitală. Deci dacă vrei să-l ajuți real cu un masaj sau să-i facă cineva masaj, se facă pe zona toracală superioară, deci până în occiput. Asta așa ca tratamentele nu, din experiență medicamentoase, ajută, dar nu rezolvă cauza. Nerezolvând cauza, care poate fi emoțională, poate să fie o traumă, poate să fie o patologie, exact ce am zis, dacă nu se rezolvă cauza, e greu ca tratamentul asimptomatic să rezolve de fapt problema lui de fond și tratamentul va fi în van. Am să îmi permit să intervin și eu aici cu un exemplu, Monica, pentru de faptul că ai spus că ai folosit copaiba și alte uleiuri. Socrul meu, cum am menționat și aseară, are Parkinson și apropo de ce spune domnul Vasile, pe partea mușchilor, la nivelul spinării, partea de sus, superioară, când eu îi fac o aplicare stratificată cu un anumit protocol, de cele mai multe ori antiinflamator. Sinfonia celulelor, așa-i? Exact, Sinfonia celulelor. Eu am observat în următoarele 5 minute maxim, după acea sinfonie, el deja mușchii lui încep să se relaxeze și efectul uleiurilor, așa cum sunt aplicate, stratificat, pe el au un efect extraordinar. Deci eu aș mai adăuga aici, Monica, la consecvență. Este foarte important să fim consecvenți, să ne ținem de o rutină, cum s-ar zice, pentru că, cum se zice pe românește, cu o floare nu prea facem noi primăvară. Da. La fel și medicamentele nu vor rezolva cauza dacă
Nu va rezolva toată problema dacă noi vrem să omorâm doar simptomul. Îmi cer scuze că am intervenit, dar nu e era foarte necesar. bună. E foarte bună intervenția, mulțumesc. Cu drag. Foarte bună intervenția și dacă tot uitați că îmi scăpaseră culmea, paradoxul și noroc, vedeți ce înseamnă o întrebare. Deci mare atenție și în zonele de aplicare a acestor layer. E clar că va crește mult potențialul dacă noi aplicăm cât mai aproape de acest sistem nervos central, adică cu cât aplicăm mai mult central, în special înspre măduva spinării, occiput, poate chiar pe zonele, sub ureche, subauriculare sau chiar zona occipitală sau frontală, posibil ca efectele să fie potențate. Mă bag între alt domeniu, dar trebuie să fim cât mai aproape și asta trebuie să gândit înainte de a face acest protocol. Indic, repet, cel puțin pentru tremur, indic zona trapezului, se numește, sau acel romagic care se formează pe spate. Nu întâmplător are semn și de cruce, să știți. Dacă uitați pe anatomie, noi avem pe spate o cruce. E simplă de identificat. Bun, vă rog, dacă mai sunt întrebări. În chat. Cu mare plăcere. Ba da, acum a apărut. Se pot combina un șoc inflamator cu unul neurologic pentru a... Eu aș sugera să folosiți din punct de vedere al aromoterapiei și din punct de vedere al simfoniilor, de preferat este să folosiți o perioadă cea antiinflamatorie și o perioadă de cel puțin o lună de zile celălaltă. Eu pe cu Parkinson nu am făcut niciodată așa combinații. De ce? Pentru că combinațiile, așa cum au fost gândite ele pentru a fi puse sub forma stratificată, au un de ce, nu sunt întâmplătoare sub nicio formă. Și dacă noi azi facem o chestie, mâine facem altă chestie, e un talmeș-balmeș, cum s-ar zice. Și nu vom înțelege niciodată efectele reale și nici pacientul, persoana în cauză, nu va resimți îmbunătățiri. Să recapitulăm puțin, dacă bine am înțeles. Recomandați o lună de zile protocolul inflamator? Cel puțin. Dar în persoanele care au probleme cu așa, pe socrul meu le folosesc de 3 ani de zile. Bineînțeles, simfoniile se fac o dată pe săptămână, nu abuzăm, nu facem așa de capul nostru. Okay. Da, ok. Și aici, așa mai am o rugăminte, o problemă tehnică. Aș vrea să pot asculta și ei Zoom-ul ăsta, ei neavând Zoom și neștiind să intre. Numai o clipă, vă rog, voi închide înregistrarea pentru că așa rămânem în cadru mai intim și vom putea discuta mai pe larg. Poate sunt persoane care nu îndrăznesc. Dragilor, eu vă mulțumesc tare mult și vă aștept și mâine seară cu testimoniale a unor persoane care au folosit uleiurile esențiale în aceste probleme motorii și va împărtăși cu noi din experiența lor.